John era un student tânăr eminent în Malawi. Ca adolescent, el a fost ales de liderii locali pentru credința sa ca să studieze la o școală din Zanzibar, în Tanzania. Scopul era ca el să învețe cum să intre în zonele neatinse și să câștige noi credincioși. În timpul cât era acolo, a învățat multe despre propria sa religie, iar pasul următor a fost ca el să învețe și despre creștinism, deoarece avea să interacționeze cu creștinii în mod regulat. După 3 ani, ei au spus: întoarce-te acasă și studiază versiunea King James a Bibliei. De ce versiunea King James? Pentru că ei cred că versiunea King James are o explicație mai bună decât alte versiuni ale Bibliei. John s-a înscris la o școală adventistă și s-a alăturat unui grup de tineri. El a participat la toate cursurile și a discutat cu pastorii despre punctele de credință adventiste. El a trimis tot timpul rapoarte liderilor săi religioși și din Zanzibar. După aproximativ 3 ani de studiu la misiunea adventistă de ziua a 7-a, am ajuns să spun: acum înțeleg Biblia. John dorea să-și predea viața lui Dumnezeu și a fost botezat la o întâlnire de tabără. După botez, el a încetat să mai trimită rapoarte în Zanzibar. Tatăl lui John era furios. Aceasta era o ambiție pentru tatăl meu. Eu trebuie să merg în Zanzibar și la întoarcere aveam să fiu respectat. Pentru el era un privilegiu să spună: fiul meu ocupa acum o funcție mai înaltă. Când a auzit că m-am convertit la creștinism și am devenit adventist de ziua a 7-a, a fost ca o lovitură pentru el. În ciuda respingerii din partea familiei sale, John a continuat să facă lucrarea. În final, a fost ales să fie un misionar al misiunii globale. M-au ales să fiu un pionier al misiunii globale, ca să merg în zone neatinse. Aceasta era ideea, fiind adventist de ziua a 7-a și pionier al misiunii globale. El a lucrat timp de 10 ani ca misionar, urmând metoda lui Hristos și prezentând adevărul oamenilor pe care îi întâlnea. John nu-și terminase studiile, dar s-a înscris la Universitatea Adventistă din Malawi. Doream să obțin diploma. Am absolvit în 2018. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru că sunt absolvent și cunosc mult mai multe lucruri. Din anii adolescenței până la anii petrecuți la universitate, John cunoaște influența pe care școlile misionare adventiste o au în viețile oamenilor. În acest trimestru, o parte din darurile pentru sabatul al 13-lea vor fi folosite pentru a construi un centru pentru dezvoltare comunitară în campusul Universității Adventiste din Malawi. Rugați-vă pentru cei implicați în dezvoltarea acestui proiect. Rugați-vă ca mai mulți studenți, precum John, să-L cunoască pe Hristos prin intermediul educației adventiste. Vă mulțumim pentru sprijinul acordat proiectelor misionare prin colecta din sabatul al 13-lea.